În primul rând, vă mulțumesc pentru că ați răspuns invitației noastre. Nu ne-am mai văzut de ani de zile, o să spun, cu unii dintre noastre. Îmi pare rău că trebuie să ne întâlnim în asemenea împrejurări, neplăcute și pentru mine, și pentru fostul șef al Partidului România Mare, Corneliu Vadim Tudor. Dar asta e situația. Deci, aveți acolo un cuvânt de deschidere pe care l-am prezentat eu la Consiliul Național al Partidului. Găsiți o serie de date acolo. Eu vreau să vă spun numai câteva lucruri, să le precizez, pentru că între timp am văzut că domnia s-a apărut pe la toate televiziunile unde a găsit audiență. La acest Consiliu Național n-a vrut să participe, dar pe la televiziune văd că a avut timp. Ne tratează cu dispreț. Este în caracter treaba asta și văd că continuă cu diversiune. O să vă spun câteva lucruri. Deci, în primul rând, a pus problema că am modificat statutul nelegal. Nu. Noi am modificat statutul conform unei prevederi pe care o am aici. Am venit pregătit. Deci, Consiliul Național, între alte atribuții pe care le are, este și aceasta. Adoptă modificări la statutul partidului în perioada dintre două congrese. Și cu asta am terminat cu statutul, că îmi dau jos. O să facem altul mai bun. Am mai pus problema aceasta că m-a exclus. Pe urmă m-a chemat la comitetul director după o săptămână. Deci dobândirea, și că va face el, ce spune legea partidelor politice. Dobândirea sau pierderea calității de membru al unui partid politic este supusă numai jurisdicției interne a partidului respectiv, potrivit statutului partidului. El n-a respectat statutul partidului, pentru că a luat de-a lungul timpului, și văd că și acum amenință iară cu excluderi, cu toți participanții, va exclude, va termina, excomunica. Niciodată nu a luat hotărâri și s-au pierdut foarte multe cadre valoroase în partidul ăsta, nu a luat hotărâri conform statutului. El, între visele alea erotice pe care le are noaptea, mai visează și treburi din astea, măsuri statutare, sancționatorii. Îmi pare rău. Deci tot ce spune el, că ba de exclus, altul ești comunicat și așa mai departe, este în afara oricărei prevederi statutare. Și deci noi nu le-am luat în considerare. Eu am condus ședința asta al Consiliului Național și m-au rugat colegii insistent să dăm hotărâri pentru anularea așa ziselor hotărâri pe care le-a luat el noaptea în somn. Eu i-am spus că e absurd așa, ca să anulezi nulitatea. Sunt acte lovite de nulitate, din moment ce el atât a făcut, a publicat. Așa aș putea și eu să vin într-o dimineață, convoc o conferință de presă și vă spun dumneavoastră tot ce îmi trece prin mine. Vreau să combat o serie de lucruri aici. A spus că au fost ștampile false și a dat exemplu după la Iași. Uite, dimineața am vorbit cu președintele de la Iași, cu domnul Deacon, profesor universitar, istoric, om de mare condiție. Când ne-a făcut el boschetar și nu știu ce. Și vreau să vă spun că la acest Consiliu Național chiar au participat oameni de valoare. Profesor universitar de la Timișoara, profesor universitar de la Cluj, inclusiv funar și așa mai departe. Deci n-a fost o adunătură oarecare. Asta. Noi vreau să vă informez că nu a fost o atmosferă tensionată, dar a fost o atmosferă de condamnare a atitudinii pe care acest domn președinte, fondator al Partidului România Mare, a avut-o de-a lungul timpului și mai ales în ultima perioadă de timp, pentru că îngrijorarea a pornit de la faptul
că am ajuns la 1%. Nu ne-am luat nici măcar banii aia pe care i-am dat garanție la alegeri. Asta a fost îngrijorare. Și de aici a pornit totul, pentru că s-au tot adunat, în an de zile s-au tot adunat, nu pentru că a vrut Badea, că putea Badea să vrea nu știu ce pe lumea asta. E curentul. El n-a înțeles. Eu am, într-adevăr, am fost cel care am avut mai multe convorbiri telefonice cu el și l-am rugat foarte mult, domnul președinte, hai, domnule, să facem măcar Consiliul Național, dacă nu Congres. Celelalte partide s-au întrunit, au analizat, au mai luat măsuri, sau și-au hotărât, au luat hotărâri în legătură cu ceea ce trebuie să-i depindă, noi nimic. Și tot așa, ne-a amânat, acum, cum se spune, a ajuns sacul la fund, pentru că ne-a amânat din decembrie în ianuarie, din ianuarie în martie, din martie în iunie. Acum, când a văzut că e groasă treaba, ne-a dus în octombrie. Și atunci, bineînțeles că s-au mobilizat oamenii. Noi am avut discuții. E adevărat ce spunem, dar nu puciuri și asta. Am avut discuții pe zone. Dacă am văzut că el nu convoacă la București, am câțiva lideri naționale, am convocat pe zone. Colegii din împrejurim și am discutat, măi, ce este de făcut. Și am făcut ceea ce trebuie făcut statutar. Am întâlnit acest Consiliu Național. El spune că nu este statutar. Eu zic că este statutar pentru că sunt foarte multe filiale care nu mai există, pur și simplu. Eu, trăind aici la Piatra Neamț și fiind străin de ceea ce se întâmplă în țară, în partid, n-am știut, abia când am încercat să iau legătura cu filiale din țară, am constatat că vreo 10 filiale județene nu mai există. În 3 ani de zile a decapitat 21 de filiale. Asta e politică de care. Fără discernământ, fără să facă o analiză. Eu vreau să vă spun că la nivel central nu mai există nimic. Ei nu știu decât ce a dat autoritatea electorală națională, sau cum îi spune. Atâta știu, pe județe rezultate. Dar trebuia să aibă acolo o evidență, să vedem fiecare ce a făcut, cum s-a descurcat. 166 de colegii la nivel național neacoperite de către PRM. Deci UDMR-ul a acoperit toate colegiile și PRM-ul n-a fost în stare să acopere colegiile. Ce e asta? Fondatorul partidului. Deci să fie foarte clar pentru toată lumea, și am spus-o și acolo în Consiliul Național. Vadim are șansele lui. Într-adevăr, este fondatorul partidului și o să-i scriu o scrisoare acum să rog să încerce să revină la gânduri mai bune în legătură cu partidul ăsta. N-a vrut nimeni să-l dea afară, dar el trebuia să înțeleagă că nu mai are loc în fruntea partidului, că nu a condus. A spus, între altele, că el este locomotiva partidului, e pe dracu, nu este nimic. Pentru că la niște alegeri locale, la alegerile trecute, nu la astea, când au fost astea în iunie, da? În urmă cu 4 ani. S-a înscris pe primul loc pe listă la Consiliul General al Capitalei. Că o să tragă lista în sus. Nu au obținut nici 2%. Sau în orice caz n-a intrat consilier județean, municipal. Pe noi ne macină toate treburile astea. Continuă să vină cu diversiuni. De exemplu, a spus despre unul de la Botoșani, participant acolo, și pe care l-am ales în Consiliul Național. Am completat Consiliul Național. Pentru că era dezastru. Nici nu se mai știe cine este, cum este. Au început să am informații că se lucrează acolo la niște procese verbale false, niște mizerii. Ceea ce n-am crezut că poate să existe vreodată în Partidul România Mare. Deci de la Botoșani a venit o delegație din 4 inși, între care acest Oțeschi Vladimir, pentru care a bătut toate posturile de televiziune și a spus că ăsta e șofer, că e nu știu ce.
Deci, omul ăsta este întreprinzător particular, este tehnician. Ăsta montează centrale termice. A candidat din partea PRM Botoșani la Camera Deputaților, la alegerile trecute, astea din decembrie. Și este președintele filialei municipiului Botoșani. Și tot așa că de la Botoșani a venit, nu știu, de la Botoșani a venit un vicepreședinte cu probleme organizatorice și ăsta a candidat la jurist și ăsta a candidat la Camera Deputaților și o doamnă care e președinta Organizației Femeilor pe județul Botoșani. Adică n-a fost o adunătură de țigani din Ferentar, cum zice el. Ne ieșeam să și repetăm ce a spus el. Noi am mai avut probleme cu el pentru că în aceste două, cum le spune, organe de presă sau cum le spune, ăsta, Tricolorul și România Mare, sunt un pic obosit. Și România Mare, apar fel de fel. Nu există, dar vezi pagini întregi cu oameni care sunt făcuți în toate felurile și în asta. Deci noi am avut în 2000 din 104, eu așa, dar am fost al doilea partid pe țară în ceea ce privește rezultatul la alegeri. N-am fost în stare să ne aliem cu cineva ca să ajungem și noi la guvernare. Deci nu pentru stipendii și pentru asta, dar un partid, ăsta este rostul lui. De-aia luptă, să ajungă la guvernare și să poate să-și aplice ideile, doctrina, programul. Niște orgolii așa prostești pe care le are. Și s-a spus de mai multe ori. Aici, la Neamț, în urmă cu, cred că 2 ani de zile să fie, am inițiat, așa cum s-a întâmplat în țară în vreo câteva județe, am discutat și eu cu cei de la PSD, ca să facem, să încheiem un protocol de colaborare, de cooperare. Eram pe finalizate, adică finalizasem, trebuia peste vreo 3 zile să ne întâlnim, să semnăm, că semnase Ialomița, Gorjul, nu știu mai care, mai multe județe o semnaseră. Era linia asta. Și cu 3 zile înainte de a semna protocolul ăsta, l-a făcut Ponta în toate felurile. Că e scroc, că a cumpărat casa lui Pătășcanu, că nu știu ce, că e gorilă, că e... Așa și omul zice, băi, nu mai facem nicio înțelegere cu ăștia de la PRM. Lăsați-i în pace. Și tot așa, cu toată lumea, el a creat probleme. Păi nu se poate viețui pe pământul ăsta, la modul ăsta. De-aia s-a dus partidul unde s-a dus. Nu mai vorbesc despre niște poziții ambigue pe care le-a avut cu ocazia diverselor evenimente. Inclusiv cu referendumul pentru suspendarea lui Băsescu, pentru destituirea lui Băsescu. Da? El a dat sfoară în țară să nu ne prezentăm la vot. Am avut o discuție foarte tare cu el. Cum nu ne poți să spui treaba asta? Oamenii trebuie să prezinte la vot și să voteze cum crede de cuvință. Dacă e să influențăm noi, să voteze pentru destituire. Nu că să nu se prezinte la vot. M-am îngrijorat treaba asta și mai sunt și alte împrejurări care m-au îngrijorat în poziția lui. Deci să nu cadă nimeni, că am inițiat această acțiune pentru niște orgolii personale. Nu am niciun orgoliu. Eu, la viața mea, m-a ajutat Dumnezeu și am avut și funcție, am avut tot ce mi-am dorit. Nu mai revin, asta spune mereu. Dacă n-aș fi eu, n-ar fi fost niciun fel de rezultate. Au fost niște rezultate care i s-au datorat, într-adevăr, în prima perioadă. După aceea, totul a luat-o în jos și n-a putut fi oprit de nimeni, mai ales că s-a înconjurat acolo de niște elemente foarte rele, care au făcut mișto partidului. O
O mare greșeală a fost faptul că în statutul partidului, poate nu interesează opinia publică, totuși e bine de amintit. În statutul partidului, așa cum văd că au făcut și alte partide, dar poate e altă treabă la ei. S-a introdus această prevedere nedemocratică, după aia și noi am modificat-o acum, să se aleagă biroul permanent, deci, de fapt, organul executiv. Ăsta e din 30 ceva de persoane, ca fiind echipa lui. Deci l-ai votat pe el, ai votat și echipa lui. E, și echipa asta am modificat-o, de câte ori. Dar fără să o mai supună spre aprobare cuiva, măcar Consiliul Național, dacă nu Congresul. Deci de fiecare dată când a dorit el, și acum, ultima dată, când a anunțat că m-a expus pe mine, a luat niște oameni pur și simplu după stradă. I-a luat președintele de la municipiul București, a venit încoace, că e ședință de birou permanent. Echipa lui Vadim. Mai mult, că a văzut opinia acolo, au discutat ei pe hol, treacă știe, cum că i-a cooptat pe aia, au discutat pe hol și n-am mai avut curajul să pună în dezbatere excluderea mea și a altora. Dar a anunțat-o. Deci discuterea mea nu s-a discutat în organul de partid. A anunțat-o el. Dar am spus că nu se pun la vot și până la urmă am supus la vot, că au sărit pe mine acolo. Mulți nemulțumiți. Niște hotărâri care sunt nule. A dizolvat organizația de la Bisa Năsăut, că a luat poziție împotriva, nu știu. Deci o organizație de partid să dizolvă cu niște condiții. Comitetul director al partidului, 2/3 poate să aprobe treaba asta. Treabă serioasă, dizolvă organizația județeană. Că vrea Nea Vadim. Și multe altele, foarte multe urâte. Deci eu am, ca să vă dau posibilitatea să spuneți la astea întrebări, eu mă gândesc să-i scriu o scrisoare, nu știu dacă voi avea timp. O scrisoare deschisă în care să rog să-și bage mințile în cap și să încerce să alăture nouă, nu să ne discrediteze, să încercăm împreună, dacă vrea, să organizăm conferințele astea județene, Congresul Partidului. Nu dăm la o parte. Dar nu mai e președinte. Să intre bine în cap treaba asta. Lider național. Se compară cu Iorga. Chiar așa. Mai ales că el a afirmat de atâtea ori că are ce face, are preocupări literare. Deci să scrie operele vieții lui, să ne lase în pace pe noi. Dacă putem, vom rezolva ceva cu partidul ăsta, dacă nu, asta e situația. Da. Început cu diversiune, chiar din seara aia, să dea telefon, să-i sperie pe oamenii ăștia care sunt consilieri, că le retrage, nu el. Bine, are niște, 3-4 oameni plătiți pe acolo. Nu vă mai spun că pentru a-l aduce pe unul după lângă el, cu care fac ei ce fac pe acolo, nu mă bag nu fac afirmații din astea, că după aia am 1000 de procese. Dar a dat vreo 3 jos, așa. I-a dat pe aia jos, care era pe listă pentru a candida la europarlamentar. A plecat Becari și ca să ajungă la unul care e pe lângă el, pe acolo, la unul Zanfirescu, a dat 3, i-a exclus. Așa, nebuneam. Am la mine, dar n-am timp să, în calculator, dar n-am timp să citesc, că mi-a trimis acesta, e o femeie, Angela Palan, care era pe locul următor după Becali. Ai spus. Ca să ajungă la asta. Știu și niște interese personale, dar n-am să mă cobor la nivelul lui. Da. Eu atât am avut de spus. Dumneavoastră puneți-mi întrebări și vă răspund cu toate. Continuați procesul deschis sau l-ați deschis? Nu, n-am avut timp de... Nu mă preocup. Asta acum, la momentul ăsta, nu.
Nu se deschide el procese. A zis că le deschide procese la toți președinții de filială. Acum, unde am pus hârtia asta? Acum a convocat el o ședință în paralel cu o ședință de comitet director. S-au dus vreo câțiva acolo, am mai luat iară vreo câțiva la pleaznă, dar nu au participat toți. Cum e obiceiul lui, el nu face ședințe ale organelor colective de conducere. Hai cu tare, Zanfirescu, hai să le scudem pe ăla. Sau vine ăla, Zanfirescu, hai să le scudem pe ăla. Hai că le scudem. De la presă. Așa am făcut și acum. A convocat vreo câțiva, Bebe Ivanovici, de la Ialomiță. A participat la noi, a lăsat pe cineva care a semnat pentru Ialomița și el a roit-o că i-a chemat Vadim acolo. Și apare acolo, ne condamnă, că participă, cât niște complotiți, nenorociți, ne facem toate felurile. Deci au participat la noi aici și până am plecat că i-a chemat Vadim la ordine. Și l-au condamnat. Tot vine cu niște exemple. Anca Petrescu. Dom'le, Anca Petrescu are merite ei profesionale, jos pălăria în fața ei, dar această stimată doamnă nu are nicio legătură cu PNM-ul, pentru că ea n-a făcut un membru de partid să fie atras și ea. A făcut vreo filială undeva, a făcut ceva, Anca Petrescu? Tot îi dă. Cu Anca Petrescu am mai rămas, atât. Și cu amărâta asta de Arghezi, de Mițură. Pe mine m-a dat afară, m-a pensionat el de la partid, ca în 74 de ani și nu mai pot conduce filiala. Deci nu este o nemulțumire, pentru că v-am spus, nici nu iau în considerare ce face Vadim. Dar așa că, și mai sunt alți, Gealu Cârciumaru, care e vreo 10 ani mai mare ca mine, Mițura, nu știu cât treabă, e și asta mai mare ca mine, și alții, și alții. Și mă dă afară, conduc o filială de atâta timp. Nebun. Presupunând că la congres veți face o reorganizare și veți impune procesuri filiale de vedere, pe cine vedeți președinte al PNM? Deci noi n-am ales, am uitat să vă informez cu treaba aceasta. Ca să nu fie niciun fel de discuții. Că, domne, ăsta, uite, securistul ăsta, a vrut el să ia conducerea partidului, n-a vrut să iau nicio conducere a partidului. Am ales două organe de partid, respectiv comitetul director și birou permanent, asta este organul executiv. Și noi am ales pe funcții. Tocmai în ideea asta, ca să nu fie probleme. Deci n-am ales președintele partidului, primul vicepreședinte, secretarul general. Iar ceilalți 31 care au fost aleși în acest birou permanent, niciunul nu are funcție de conducere. Am fost însărcinat eu ca să conduc un colectiv de 3, adică eu, Funar și încă un domn de la București, Bâlbea, care a apărut și am înțeles că l-a făcut ăsta pulbere. Așa? N-a știut ce să îi zică. Așa? Care vom coordona treaba aceasta. Dar acest birou permanent format din 31, ăștia muncesc până la congresul extraordinar, care e peste o lună și ceva. Și la congres ce credeți să va fi ales? La congres vom stabili noi cine va fi ales. Deocamdată n-am stabilit pe nimeni. N-am discutat cu nimeni. Nu e niciun puci, cum zice el, că organizăm noi ca să facem. Sub cuvânt de onoare că nu avem în intenție, la ora actuală, să punem pe cineva. Nici nu știm. Sunt discuții. Am vrea să punem niște tineri. Și s-ar putea ca treaba asta să chiar să se împlinească la